Europeană este cea mai mare piață unică din lume. Care sunt avantaje de care beneficiază consumatorii și investitorii europeni? Domnule Băuroș. Odată intrat în Uniunea Europeană, consumatorul a luat un contact cu ce înseamnă piața unică, așa-i? Potrivit acestui principiu, toți consumatorii beneficiază de îngrijiri medicale sau de orice serviciu ca în altă țară, vreau să zic că de rând cu populația care este în țările din Comunitatea Europeană. Legislația europeană, vreau să zic că la rândul ei, este în egală măsură pentru toți locuitorii țărilor europene. România este țara care cu 7, dacă nu greșesc, 8 ani în urmă a intrat în Comunitatea Europeană. Vreau zic că toată legislația, vreau zic, care a fost românească a trebuit să fie pusă în rama legislației europene, care prevalează asupra legislației naționale. O bună parte din lucrătorii, vreau zic, lucrătorii care au imigrat din România în Comunitatea Europeană s-au angajat în câmpul muncii. Deși unele țări, cum este Marea Britanie, Germania, Franța, vreau zic, au dispus de anumite ramuri în care au primit emigranții sau, hai să spunem așa, vreau zic că cetățenii români să lucreze, fie că e vorba de construcție, asistență socială și așa mai departe.